ultima reuniune a fost un adevărat recital. Da, Start în această cursă. Iată, și avem start în cursa Premiul Senzația, 1000 de lei valoarea premiilor. În frunte se află numărul 3, Top Speed Southwind, urmat de numărul 4, New York. Neojet vine pe locul 3, pe a treia poziție, se intre în prima linie dreaptă și prima trecere prin fața tribunelor oficiale. Eu zic, din imaginea pe care o văd, că numărul 4 vine foarte tare din spate, New York, da? Și cred că la prima trecere este pe locul, vom vedea imediat, pe locul 2, iată. Așadar avem în frunte 3, 4, 2. Este o cursă de deschidere, o cursă de încălzire și pentru noi și pentru ei. Cai peste valoarea de 1,35, practic cei mai slab cotați în acest moment, dar atenție, absolut toți de 2 ani, deci debutanți în anul 2020, trăpași afați la prima lor experiență pe hipodrom. Ca să spunem așa, joacă la matineu, așadar o cursă destul de frumoasă până acum, pentru că, iată, nu avem nicio descalificare și plutonul fruntaș 4-3-2 se menține acolo. În spate, al doilea pluton este 1, 5 și 7. Așadar, Milupa BD, care din câte am văzut eu are bani din premii, cei mai mulți bani din premii, este cam pe ultima poziție, dar iată că începe să urce pe exterior. Favoritul, cred că chiar numărul 3 a sărit. A sărit și i-a încurcat și pe cei un pic din spate. În frunte avem 2, 4, da, 4 ăla cam sare acolo. 2, 4, 7 este ordinea în acest moment, adică Neojet, New York și Milupa. Și cred că Neojet acolo cu New York la bătaie, acolo se va da lupta. Neojet cu o cotă de 2,20 înainte a cursei. Vom vedea. Pare scăpat în câștigător. Da. Exact cum spuneam, Neojet, Gheorghe Vasile în sulchi, proprietar în Antiberiu, cred că se duce în câștigător și el își va judeca această Iar cursă. pe locul 2 sosește Milupa. Așadar, ordinea o avem 2, 7, 4, cred. 2, 7, 4 și... Nu, a trecut altul. Nu, 4, 1 și 4. Deci a venit Conosan din spate și l-a depășit pe... Rămâne să vedem rezultatul oficial, dar oricum Neojet se impune în această primă cursă, fără a avea statutul de favorit. Iată-l că după ce săptămâna trecută, aproape de fiecare dată, favoriții s-au impus, de această dată prima cursă oferă și o primă mică surpriză, pentru că totuși Neojet era cotat între primii 3 trăpași din punct de vedere al șanselor la câștig. Revedem sosirea. Da, al treilea cred că a fost numărul 6, Viking. Da, vom vedea imediat reluarea oferită de colegii noștri de la Data Media Consulting, reluarea finish-ului și imediat ce vom avea de această reluare ne vom și edifica. Oricum așteptăm și arbitrii să vedem ce ne comunică. Este destul de frig, dar soarele strălucește frumos și e numai bine pentru alergat. Vom vedea și o reluare a acestei prime curse. Da, haideți că până una alta așteptăm din partea colegilor noștri de la Data Media Consulting reluarea acestei curse. Ieșim într-un solo spot și revenim în jurul orei 10 și 40 de minute cu premiul Sprint, 1200 de lei, 8 cai înscriși la start și o modificare la Gabriela BD cu numărul 2, în loc de Bărdicianu Bogdan este Răileanu Ștefan.